Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați și pe mine, mă ascultați. Iată că a trecut un an de când în micul Wuhan un chinez a mâncat liliacul și apoi am dat toți de dracu. La știri numai pandemia, a căzut economia, fără rude și vecini și cu bani tot mai puțin. Nu ne-am mai văzut la față, n-am mai mers prea des la piață, fără mare, fără soare, doar acasă în pijamale. Și apoi am ieșit la vot și am schimbat țara de tot. Primari și parlamentari, alți miniștri, alți circari. Se încheie în sfârșit anul cel nefericit și ne dorim ca în cel ce vine să ne fie un pic mai bine. Nu știm ce va fi de mâine, însă știm să facem pâine și avem mâinile curate și grijă de sănătate. Nu putem să anticipăm, putem numai să sperăm, să muncim și să glumim, numai sănătoși să fim! La anul și la mulți ani!